pentru pacienții cu astm care suferă de afectarea căilor aeriene mici. Foster Nexthaler, dispozitiv cu pulbere de inhalat ce conține particule extrafine de beclometazonă și formoterol. Alegeți formularea cu particule extrafine, fiți încrezători, bucurați-vă de flexibilitate. Alegeți formularea ce conține particule extrafine. Formularea noastră ce conține particule extrafine de corticosteroidi inhalator și beta-2 agonist cu durată lungă de acțiune este special concepută pentru a ținti întregul arbore bronșic, asigurând o depunere periferică mai mare comparativ cu formulările ce conțin particule non-extrafine. Fiți încrezători și prescrieți un dispozitiv ușor de utilizat în 3 pași. Deschide, inhalează, închide. Nexthaler este singurul dispozitiv care înregistrează dozele complete administrate, oferind pacienților 3 tipuri de feedback: auditiv, gustativ, vizual. Bucurați-vă de flexibilitatea administrării adaptată nevoilor pacienților cu 3 moduri de administrare, atât pentru întreținere, cât și pentru terapie MART. La Chiesi ne pasă atât de sănătatea oamenilor, cât și de cea a mediului înconjurător.